spațiu, da? Să prezinte materialul peina. Lăsăm de bucanțe, nu facem o pauză, poate. Nu, pentru că este materialul despre Lugo, spune câteva cuvinte. Câteva mențiuni despre evrei din Banat până la Revoluția din 1940. Bine, foarte repede, pentru că eu știu ce înseamnă să fii plecat de dimineață de acasă și... depinde unde ești. Da, da, și asta depinde. Le mulțumesc doamnei Vuia și noi ne știm de mult și cu alte lucruri și domnului Tomon. Voi spune foarte, foarte repede câteva cuvinte despre acest studiu. Sigur că noi acum trăim momentul Unirii 24 ianuarie, dar trebuie să știm că momentul Unirii vine mai de devreme. Din rădăcină sunt cel puțin la 48 și acolo avem mai multe proiecte politice în care, printre altele, se cere emanciparea evreilor. Fie că vorbim despre proiectul proclamație de la Izlaz, fie ce au mai făcut, ce au mai făcut revoluționarii moldoveni, nu? Emanciparea dreptată, zicea Bogdanicianu, a evreilor la 48. Chiar domnitorul Cuza avea, se pare, gândul ăsta să ofere drepturi egale evreilor din România după ce a luat puterea. Sigur că a vorbit și colegul Oliviu Gaidoș despre Banat ca loc multietnic și Lugoșul, să zicem, e reprezintă ca și microcosmos Banatul, un loc multietnic în care trăiesc împreună mai multe națiuni. De multe ori, sigur, avem o imagine romantică și de multe ori aceste etnii trăiesc și conlucrează împreună, dar s-ar putea ca în momente de criză, în momente în care autoritatea slăbește, să avem tot felul de fricțiuni, conflicte. Cumva, felul în care ne raportăm la o anumită minoritate ne arată gradul de modernizare a unei societăți. Fie că e vorba de evrei, fie că e vorba de ucrainieni, de oricine altcineva, e un fel de a măsura gradul de modernizare a societății, raportul ăsta la minoritate. Acum, revenind foarte pe scurt la ce am scris despre istoria, oricare dintre colegii mei probabil avea un studiu mai bun despre istoria evreilor din Banat în secol, în Evul Mediu până la 1848-49 la Revoluție. În primul rând, sunt câteva mențiuni despre evrei în Banat, în Evul Mediu. Palea de la Orăștie, pe care noi nu prea, și o carte foarte importantă, nu numai pentru Banat, ci pentru întreaga societate românească, autorii Paliei, dintre care un lugojan, adică autorii, traducătorii Paliei, dintre care un lugojan spune că au tradus Palia din limba jidovească. Da, jidovească. Adică oamenii ăștia probabil aveau contacte cu comunitatea evrească, pentru că nu știau această limbă. La fel, nu, în Banatul Otoman, când turcii părăsesc Timișoara, e semnat un tratat și în tratatul respectiv sunt amintiți ca locuitorii Timișoarei evrei. Românii nu s-au amintit, sigur, sunt băgați la categoria sârbi, pentru că sârbii sunt amintiți ca locuitori ai Timișoarei care au voie să rămână în Timișoara. Probabil românii, ca și ortodoxi, erau băgați în aceeași categorie, dar nu avem maghiari, nu avem germani, așa că în epoca modernă, printre cei mai vechi locuitori ai Banatului
sunt evrei. În perioada austriacă, în sub Banatul, sub stăpânirea austriacă, comunitatea evrească din Banat se dezvoltă, pe de o parte pentru că au o serie de oportunități, deși e ciudat, mulți, nu prea mulți, evrei ajung să facă afaceri pentru că lor le este interzis aproape totul. E interzis să dețină pământ, e interzis să... Și atunci caută noi domenii în care să lucreze și tocmai de aceea vin cu noi instrumente, noi modalități de a-și câștiga traiul. Sunt primii capitaliști care dezvoltă tot felul de afaceri în zona Banatului. Pe de altă parte, sunt tot felul de acțiuni antisemite, pornite din tot felul de idei. O idee e ciudată, a invaziei evreiești, e plin de evrei, inclusiv Griselini scrie, s-a mulțit populația din Banat, să nu mai vorbim aia, sârbii, românii, nu știu ce, și să germanii, coloniști veniți, să nu mai vorbim de numeroși evrei. După care tot Griselini dă o statistică, 100.000 de români, 100.000 de sârbi, nu știu ce, și 355 de evrei în tot Banat. Deci 355 era 0,0%, era foarte puțin, nu era nicio invazie, dar există această idee. Sunt tot felul de încercări de expulzare a evreilor din Banat. Pe de altă parte, evreii plătesc o taxă de toleranță care era destul de limitată, care era lucrativă pentru autorități, așa că era destul de greu dacă îi expulzai cum aveau de gând să o facă, pierdeai foarte mulți bani. În 1776 nu avem Judenordnung, Maria Tereza o lege, impune o lege specială pentru evrei din Banat, lege care, în mod ciudat, amintește de sigur, ea e preluată din legislația prusacă, ea amintește cumva de toată nebunia nazistă sau invers, legile de la Nürnberg, inclusiv de la, era precizat dacă ai voie sau nu să angajezi și cât avea voie să stea un servitor creștin într-o casă evreiască, să vorbea despre realizarea unui cartier special în Timișoara pentru evrei, un fel de ghetto, etc., etc. Sigur că această lege se limita la 45 de familii, numărul locuitorilor din Timișoara, evrei din cetate, plus 4 rabinuri și cei care mai țineau de comunitate, dar cumva n-aveai voie, dacă erau 45 și nu mureau, n-aveai voie să te căsătorești acolo în cetate, etc., etc. Sigur că legea nu se menține foarte mult timp, după 2 ani, odată cu incorporarea Banatului în Ungaria, ea este anulată. Iosif al II-lea e opusul maică-sii, el vrea să facă pe toată lumea germană, inclusiv pe evrei, le oferă posibilitatea să meargă la școli, le interzice să mai folosească idiomul corupt, să publice cărți în Iidiș sau nu știu ce acolo, și încearcă să transforme comunitatea evrească într-o comunitate. Nu mai au voie să își redacteze actele în limba ebraică sau probabil Iidiș foloseau în timp, pentru că erau două comunități în Banat, și Ashkenaz și Sefar. De asemenea,
apar tot felul de violențe, tot felul de idei. Domnul Boros scrie și ne dă foarte multe informații despre evrei prinși cu o travă, despre tot felul de conspirații, nu? Nu știu ce a plecat pe Liviu. Când a fost descoperită la Lugoș societatea Constituția, ei aveau niște sigilii pe acolo, inclusiv sigiliul comunității evrei, nu știm ce vor să facă, pentru că nu sunt foarte multe documente. Știm că după 1800 sunt de la Lugoș, din zona asta, niște cereri din partea comercianților să expozeze pe evrei, pentru că în jurul anului 1750 începe să fie și la Lugoș o comunitate evrească, care suferă a cărei casă de rugăciune distrusă, furată pe acolo, obiectele de cult răscumpărate, furate nu de turci, pentru că furate din soldat austriac, etc., etc., tot felul de povești. Sigur, e o mare schimbare, să zicem așa, la sfârșitul secolului XVIII, pentru că cumva, până la sfârșitul secolului XVIII, măsurile antievreiești veneau dinspre Viena. După pe la 1800, se schimbă autoritățile locale, acționează împotriva evreilor și, să zicem, autoritățile centrale, acum Banatul face parte din Ungaria, îi protejează pe evrei, mai intervine, lăsați-i în pace, nu ne mai faceți aia, și protejează comunitatea evrească. Avem tot felul de călători străini care vin pe aici, și în special germanii, Stiube vorbește despre evrei care au pus mâna pe comerțul cu iepuri, nu știu cum ajunge la chestia asta, dar oricum îi transformă în niște samsari care încep să pună mâna pe tot felul domeniile, cumpără de la țăranii români, Erler la fel, cumpără de la țăranii români, vând la pe nimica și vând angro. Din complet opus e Nicolae Stoica de Haței. Cumva românilor le lipsește partea asta cu antisemitismul, probabil că nu întâlniseră foarte mulți evrei, nu veneau din lumea germană. Nicolae Stoica de Haței povestește cum ajută pe Cocea și evrei, cum împarte mâncarea cu ei și rămâne flămând, se plânge cum a rămas flămând ajutându-i pe Cocea și evrei. Își duce nevasta pe la Timișoara prin boltele evreiești unde se vindeau haine și povestește totul cu naturalețe, cum ai povesti ce ai văzut, dar nu are nicio... Nu răzbate niciun fel de anti-iudaism sau antisemitism, el doar povestește ce se întâmplă. În timpul Revoluției de la 48, cu asta o să închei, avem cu adevărate violențe împotriva evreilor, atât în Timișoara, încă de la început, evreii sunt excluși, mai ales de către germani, pentru că avem mai multe, cum se zice, partide. Cea germanii, mai multe curente de gândire, germanii sunt mai antisemiți. Până la urmă, să zicem, maghiarii acceptă pe evrei. La început nu-i primez nici, avem violențe împotriva evreilor, trebuie să intervină autoritățile centrale, nu-i acceptă în gărzile civile, situația se schimbă, mai ales pentru că maghiarii au probleme, n-au destui oameni, n-au armate și atunci acceptă inclusiv evrei care vreau să intre în armata revoluționară maghiară și în gărzile civile maghiare. Iarăși, sigur că sunt tot felul de... Pentru că se schimbă taberele, când ajung Lugojul sub dominația maghiarilor, vine Iosif Dej,
când ajung armata austriacă să domine și atunci sigur că se schimbă taberele, evrei sunt puși să plătească tot felul de taxe, li se iau animalele, li se iau ce va avea nevoie armata în timpul respectiv. Iarăși revenim aici la primarul Lugojului, Constantin Udrea, care în condițiile astea în care în timpul Revoluției de la 48-49 evreii sunt mai mult sau mai puțin afectați de violențe, de li se iau tot felul de lucruri, sunt arestați, închiși, primarul Lugojului, un român, intervine pentru a-i scăpa și mai târziu, când revin autoritățile habsburgice, comunitatea evrească din Lugojul vine și zice, lăsați-l în pace, neapărat a avut grijă de noi. Cumva, până la 48, cel puțin aici în Banat, se pare că românii n-au nu sunt infectați, să putem zice, de ideile astea antisemite. Probabil că mai târziu, sub influență germană, sau se schimbă situația. Asta e, trebuie să vedem cum ne raportăm la minorități, ca să știm cât de modern sunt. Termin. Adriana Ogradă, care de asemenea, iată, a publicat în Restitui Bănățene un articol foarte, foarte actual de la Revoluția, iată, de la 1848, de la Alexandru Ioan Cuza. Ne aflăm acum, mergem împreună cu Adriana Ogradă, în mediul online și social media. Promovarea turistică și istorică a capitalei culturale europene, Timișoara. Te rog. Bună ziua tuturor! Mă numesc Obea Dariana și sunt profesor de informatică și TIC la Liceul Teoretic Amvoia din Foget. Mă aflu pentru prima dată aici. La fel, pentru prima dată am și postat în volumul al 11-lea Restituirii Bădățene. După cum a spus, articolul meu se numește Media Online și Social Media, promovarea istorică și turistică a capitalei culturale europene Timișoara. Este o sinteză a lucrării mele de licență, un număr de website și aplicație de mobil pentru promovarea orașului Timișoara. Nu este o lucrare de specialitatea istoriei, după cum îi sugerează și titlul, ci mai mult o trecere în revistă pentru folosirea noii tehnologii a aplicațiilor social media pentru promovarea obiectivelor turistice și a informațiilor istorice. Știm cu toții că internetul a devenit principala noastră sursă de informare și are un rol decisiv asupra deciziilor noastre. În pandemie, principala ocupație a populației a fost să lucreze și să studieze online. La fel am procedat și eu. Am lucrat la lucrarea mea de licență și am realizat un website și o aplicație de mobil pentru promovarea orașului Timișoara, care a primit titlul de Capitală Culturală Europeană în anul 2021, eveniment care a fost amânat și din cauza pandemiei și desfășurat în anul 2023. Website-ul și aplicația de mobil nu sunt publicate pe internet, deoarece a fost în scop educațional, dar am cuprins un ghid turistic complet pentru ca un turist care calcă pentru prima dată pragul Timișoarei să găsească răspunsurile la întrebări, precum care sunt principalele obiective turistice din Timișoara, unde găsesc cazare, unde mănânc, de ce este un oraș plin de istorie, unde găsesc detalii despre mijloacele de transport în comun, programul evenimentelor și așa mai departe. Pentru toate aceste detalii folosim site-uri și aplicații de mobil oficiale sau cele secundare create de persoanele pasionate de orașul Timișoara, care încearcă să transmită mai departe frumusețile acestui oraș cu clădiri în stil baroc, cu foarte multe parcuri și piețe istorice.
Foarte multe premiere s-au înregistrat în Timișoara. A fost primul oraș cu străzi iluminate electric, cea mai veche fabrică de bere din România, primul oraș liber de comunism de unde a început Revoluția din 1989, primul tramvai electric din România, canalizarea Begăi și primul canal navigabil din România, editarea primului ziar din România și a primului ziar german din sud-estul Europei, construcția primului spital municipal, primele intervenții chirurgicale, prima stradă asfaltată din România, prima mașină de sudat, șine de cale ferată și tramvai, prima rețea de info-chioșcuri, introducerea în premierea națională a sistemului de plata taxelor și impozitelor pe internet și transmiterea ședințelor de consiliu local prin internet, introducerea noului sistem de semaforizare, unda verde, amenajarea primului parc de sculptură și așa mai departe. Timișoara fiind situată în sud-estul Câmpiei Panonice, respectiv în sudul Câmpiei de Vest, traversată de râul Vega, deși denumirea de Mica Viena de pe Vega. Prin traducere, Timișoara înseamnă cetatea de pe Timiș, numele vine de la râul Timiș, trecând la sud de municipiu și este reședința cel mai mare oraș al județului Timiș, regiunea istorică Banat, din vestul României. În încheiere, principalele pagini oficiale active pentru promovarea orașului sunt orașul Timișoara, primăria municipiului Timișoara, Lisei Timișoara, aplicație de mobil și site creat atunci când Timișoara a devenit, a luat titlul în 2021 de Capitală Culturală Europeană și principalele rețele de socializare utilizate sunt Facebook, YouTube, TikTok, raportate la numărul de utilizatori de pe diferite dispozitive și ce mai folosite dispozitive de pe care marea majoritatea populației preferă să caute informație sunt dispozitivele mobile. Vă mulțumesc pentru atenția acordată! Dacă cineva vrea să adauge ceva la cele discutate până acum, vă rog. Dacă nu, o să rog pe domnul Valer Mucanu, invitatul nostru special, surpriza din această seară, președintele Academiei Națiunii Române din Chișinău, veniți dumneavoastră, tocmai de la Chișinău, mult mai aproape de evenimentele despre care am discutat noi astăzi, decât Banatul. Vă rog. Mulțumim de suflet, să știți că m-am făcut o palmă de pământ românesc. Aici apoi. Este bun, practicul. Consider că nu te poate pe distanța geografică de probleme. Noi suntem frați români. Toate că până la 1991 nu aveam voie să pronunțăm cuvântul că sunt români sau că sunt limba română. Pentru asta, în capucăria, în Siberia. Au fost matriculări, dacă cineva îndrăznea în agende, elevii sau studenții să compreze cu a fost în articulă și limba de stată era limba rusă. Siguranță nu aveam voie să vorbim în română, că vorbim în organul limba moldovenească și am avut conștere. Adică a fost o, știți, cum ne la care își impune cultura și tradițiile, caută în picioare pe acel rolant componenți din teritoriile interiului. Am venit cu cele mai bune gânduri să reprezint Academia Națiunii Române, Asociația Culturală, sediul la Chișinău, Asociația Culturală care și-a propus să substituie într-un fel atribuțiile Academiei Române și Academiei de Știință a Moldovei, care au un teritoriu strict geografic. Ei, dar ele sunt instituții de stat. Nu suntem instituții culturale, ca instituții de Moldovei. Și noi ne-am propus să avem activitatea în teritoriile fostii jetodacii. Adică ceau mai mult decât acele două academii. Ei, considerăm că suntem, avem o prioritate mai mare.
Toate că nu avem încă finanțări, nu putem desfășura cercetări, dar cu prima ocazie vom anunța și că dumneavoastră să puteți colabora cu noi. Deja suntem dat în stadiu de constituire a Consiliului Științific. Să știți dacă sunteți un cunoscut dumneavoastră, cineva care a dorit să vă înscrieți în Consiliul Științific al nostru. Vă primim cu mare drag pe avanții din Lugă și în Timișoara, evident. Am venit aici să vă spun că și noi am fost parte, toate că eram în componentă utilitariste atunci când s-a făcut unirea Principatului României la 24 ianuarie 1859. Dar am considerat că ne-am unit înaintașii noștri familiari și ei s-au unit cu Valahia, cu țara românească. Deci a fost unirea inimilor românești. Și dumneavoastră, deci tot n-ați participat la unirea Principatelor, dar ați fost solidari cu frații din țara Moldovei și din Valahia, din țara românească. Eu am venit aici cu tentativă, dorința de a menționa pe cineva care sunt prezent doar câțiva, care nu mai știm, nu cunoaște pe toți, cu niște diplome, nu avem alte premii, nu avem de unde să oferim. Iată domnului Dumitru Somăni. O diplomă de merit Academiei Națiunii Române, semnată astăzi, cu mare drag, și vă dorim mult succes și felicitările noastre cu care de lansări. Vă dorim multă bază, mult succes în activitățile dumneavoastră. Doamna doamna Daciana, vă dăm și dumneavoastră o diplomă modestă, mică, doamna mai mare, de asta cu certificație mai importantă. Rămâne și domnul Coratiu Cuciu, care este aici, și mă diplomă de divină și în urmă, diplomă de mere. Mulțumim de suflet. Și mai avem, deci, acum domnul Ion Mircean. Deci vă dăm un merit academic și vă dăm sumorul la activitățile noastre și mai înainte și chiar să propunem să avem un mod mai strâns de colaborare și o diplomă de bună de excelență poate domnii sale în mână că e mai aproape de academie și că rog să vină mai aproape ceilalți care sunt prezenți aici. Domnul Constantin Stan, mai mult diplomă, la fel, deci una de excelență și meritul academic și doamna, mulțumim foarte mult, și doamna Dana Petrovic, este aici o diplomă de excelență Academiei Naționale. Dar cred că vreau să le spun de la mai avem niște exemplare, vă mulțumim pe mâna și vă dorim mult succes în activitate. Deci, de asta, noi, din ce prezidenția puțin, sunt mai sunt perfect pe parcursul aflării noastre aici, vom mai înmâna. Vreau să spun că am participat, am fost când aveam parcursul de ori, chiar în ultimii ani, a fost mai adesea decât în mai adesea, dar să mai la noi așa. Mai des veneam aici decât în centra parcursului. Și am participat la Marsul Național la Vreau Iancu, în Amuzeri. Acolo am inițiat un procedeu de unire a pastoratului Colonia cu amestecul cu pământul de acolo și pământul din localitățile unde ne aflam. Deci am adus aici pământ și l-am prășteat deja în Lugă și pământ și tare a fost rezultat de unirea pământului pastoratului am cu pământul Colonia sunt deoarece lucru. Noi am făcut unirea. Astfel ne susțineți probabil și urmează să facă politicienii unirea acum. Deci, vă mai spun aici dacă a apărut și vicepreședintele Academiei Națiunii Române, dar a venit cu o soțesc cu el, a venit cu o misiune mai tristă, fiindcă mâine se fac două luni de când a deședat aici la dumneavoastră, a deședat fica lui Nezină, cu Olga, la 36 de ani și noi am fost la formă de ei. Aici, deci am venit cu ocazia asta, domnul Valeriu de Sapă, iar cum cred că nu are chef să vină aici. Fața dumneavoastră. Am mai compus niște cântece, că nu sunt mulți și am proptămit, dar am compus niște cântece de unire. Și vreau să prezint două cântece dintre ele,
Basarabene este renaște de sub proprii și al doilea film, fiica Basarabie, doar că la, în primul caz am utilizat o invitație de orchestră simfonică, de spune dumneavoastră ce risert are, dar la a doua variantă, la a doilea film, de că am insistat să fie prezent Taragotul, care la noi nu prea este în orchestrație, nu se folosește Taragotul, dar am găsit singurul instrumentist, taragotist, profesor universitar din Chișinău, Simeon Duja. Deci o să nu pot să judecați dumneavoastră cum sună Taragotul din Chișinău. Cu inima română. Deci, haideți că primul este, văd dacă mai merge, că am sonorizare foarte modestă, dar sper să meargă în varianta de legătură de aici. Basarabene străinași. Deci, al doilea, vă spuneam, fiica Basarabie, pe care l-am compus tot pe versuri proprii
Și l-am înregistrat, chiar am avut un episod înainte de înregistrare cu domnul profesor Sinanduja. I-am zis, domnul profesor, vă cânt, am un cântec, dar am nevoie de caragos pe care au posedat doar dumneavoastră. Zic, m-a să nu-mi cereți mult bani, că nu am. Deci asculta să-l ascultă pe el. L-am predonat eu și el îmi zice, mie maestre, profesorul Nersar, pentru cântecul ăsta sunt gata să fac voluntariat, așa a făcut. Deci, să spuneți dumneavoastră cum a fost calitatea taragotului, că asta cum a de Andrei. Yeah.
viață cu unire și la moarte cu înfrățire. Pune unul în voi putere, la voi și la durere. Unde-și voi putere oprește și dușmanul nu se oprește. Da, mai da, mai da, să nu greșim la te. Trăiască România dodoloață! Mulțumesc!